vă învăț cum să facem un sudoku. Sudoku, da, super, un sudoku. Care sunt regulile? Ia să vedem. Să Nu repetăm. Nu repetăm nicio? Culoare pe vertebrală. Nu vertebrală, mami, pe verticală. Pe nicio linie verticală și pe nicio linie orizontală. Perfect. Hai să trecem. Hai să vedem. Unde am putea să completăm prima dată? Aici trebuie să facem verde. Wow, super, bravo! Dar de ce faci acolo cu verde? Că nu e niciun verde. Că nu e niciun verde pe linia aia. Super, foarte bine. M-am făcut sudoku. Noi am mai făcut sudoku, da, nu este prima dată. Și ție îți place foarte mult jocul ăsta, nu? Perfect! Hai să vedem altă pătrățică. Deci nu avem. Cum să nu? Ia uite-te pe coloane așa. De unde îți lipsește o singură culoare? Aici. Acolo, perfect. Ce culoare lipsește? Abatu. Ia uite-te pe toată coloana. E aici abatu. Deci ce culoare lipsește? Tot verde. Tot verde, perfect. Perfect. Aici. Unde? Nu cred. Asta este. Uite-te pe linie. Aici. Acolo. Acolo poți să completezi cu Aici. ce? Cu abatu. Cu albastru, perfect. Blau. Blau în germană, foarte bine. Cred că fac magia. Perfect. Și acum? Am rămas aici. Am rămas aici, dar dacă ne uităm pe linie, ne lipsesc două culori. Da. Și nu putem să ne dăm seama exact care sunt Da, acelea. da, eu mă dau seama. Mai bine ne uităm pe coloane și pe coloană, uite, dacă mă uit pe coloana asta, Eu văd lipsește... că trebuie oranj. Unde trebuie oranj? Am aici. Acolo, perfect. Trebuie și tot unde trebuie să pun, așa-i? Da, pe trebuie să pui corect, altfel se pot repeta culorile. Și Super! Și ne-a mai rămas o singură pătrățică pe care trebuie să o colorăm cu... batu. Uite, foarte atent. Adică Ce culoare? wow. Mov. Perfect. Cum spui la mov în germană? Lila. Lila. Super. La verde nu mi-ai spus cum se spune în germană. Brun. Brun. Bravo. Foarte bine. Mai făcute de puțin. Eu te-am făcut. Păi na, nu vezi. Scuză-mă, nu mi-am dat seama. Ți-am distras atenția. Perfect! Bravo! Bate palma! Un sudoku. Un sudoku. Bate palma. Acum ce vrei să facem? Ok, și mai avem un fel de sudoku în care va trebui să lipim ceea ce lipsește. Da? Este un sudoku cu forme geometrice. Cum se numesc formele geometrice, Aian? Ăsta ce este? Un triunghi. Un triunghi. Acesta este un Pătat. pătrat. Acesta este un Cer. cer. Ce trebuie pui tu? De ce să spun eu? Ți-e greu să pronunți? Da. Cum se numește ăsta? Romb. Ion. Romb. Mai greu cu râul, dar nu-i nimic. Hai să vedem. O să le lipim, da? Iau aici trebuie. De aici. Ce lipsește de aici? Ia uite-te atent.
Rombul, perfect, lipește-l. Ca să-ți fie mai simplu, va trebui să pui lipici direct pe foaie, da? Bine, haide, încep. De aici ce lipsește? Aici? Mama. Ia, mamă. Cercul, perfect, pune și lipici. Așa, data. Perfect, ia să mai vedem. De aici? Triunghi. Triunghiul lipsește de acolo, așa este. Așa, și cu ultimele două să te las pe tine să-ți dai seama. Trebuie să te uiți pe coloane. Așa trebuie. Ești sigur? Da. Bravo! Foarte bine! Și aici trebuie triunghiul. Triunghiul, ești sigur că triunghi se numește? Cum se numește la mov? Pătrat. Pătrat, așa. Perfect! Te-ai descurcat minunat. Aveam un robot. Hai, bate palme.